Vai de mine că deja îmi plouă în gură. Toată lumea aici este pregătită pentru mâncare. Hai să vedem și altceva ce mai avem aici. Doamne, doamne, unde am ajuns? Pentru că mâncăm o chestie care pur și simplu mă cutremură. Din copilărie nu mai mănânci așa ceva. La mulți ani și iubiți-vă de Dragobete! Salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi mergem într-un loc special. Mergem la Șiria, acolo unde întâlnim niște oameni speciali. Mergem la Șiria, în județul Arad, acolo unde este și o cetate foarte frumoasă care merită vizitată. Astăzi va fi o zi foarte lungă, așa că vă invit cu mine și rămâneți până la final, pentru că am aflat că astăzi s-ar putea să avem niște invitați surpriză. Este o dimineață de primăvară deja foarte frumoasă, afară avem undeva în jur de 13 grade și deja primăvara își arată primele semne. Ajungem în câteva momente la Șiria, chiar acolo, la poalele dealurilor pe care le vedeți în față. Abia aștept să ajungem, pentru că astăzi chiar avem o zi foarte, foarte plină și foarte interesantă. Ajungem deja la locul faptei. Dacă nu v-am spus, vă spunem acum. Astăzi este Șiria Hunter Trail, o competiție sportivă foarte faină care se desfășoară aici pe dealurile Șiriei. Mai avem câtva, ajungem deja aici la locul unde se va desfășura întreg acest eveniment, care trebuie să înceapă în scurt timp. Iar astăzi, bineînțeles că voi prezenta din nou acest eveniment. Deja eu am obosit. Nici nu vreau să mă gândesc la sportivii care merg până acolo sus și undeva în spate și apoi se reîntorc aici. Aici suntem într-un cort absolut extraordinar în care se pregătește un brunch. Mâncare românească adevărată, haideți să vă arăt despre ce e vorba. Uite, deja și primesc aici o mâncare adevărată românească. Aici se pregătește mâncare, uite ce cârnați fain. Hai de capul meu. Și eu am primit aici o bucată de cașcaval. Merge cu... Cu ce merge bine? Cu cârnațul. Cu cârnațul, hai să vedem. Hai să vedem, uite aici toată lumea taie, uite și o tobă foarte bună. Vai de mine că deja îmi plouă în gură. Toată lumea aici este pregătită pentru mâncare. Hai să vedem și altceva ce mai avem aici. Are o reclamă frumoasă pe tricou. Să vedeți cine pregătește brunch-ul. Da, hai să vedem cine pregătește. Așteptăm 5 octombrie. Bineînțeles că alergăm la... Eu gust brunch-ul. Da, hai să vedem. Cineva care are curaj să guste, cum e? Foarte bun. Păi da, ne-a spus foarte bun înainte să gustați. Ba nu, nu. Știați deja ce e aici, da? Hai să vedem, uite, și pâinea asta foarte faină. Vai de mine ce bună e. Deja îmi plouă în gură. Cu niște castraveți așa murați. Uite, de aici, de la borcan. Și o altă chestie foarte faină. Avem aici niște zacuscă românească. Iar surpriza zilei imediat vine. Astăzi o să mâncăm foarte bine și chiar stau să mă gândesc. Doamne, doamne, unde am ajuns? Pentru că mâncăm o chestie care pur și simplu mă cutremură. Din copilărie nu mai mănânci așa ceva. Astăzi nu știu ce mănâncă copiii, dar noi mi-aduc aminte în copilărie cum mâncam. Am oprit video, să vă rog să nu uitați să vă abonați. 80% din cei care urmăresc videourile noastre, să știți că încă nu sunt abonați acestui canal. Așa că nu uitați, intrați pe canal, apăsați acolo butonul de abonare, nu vă costă absolut nimic. Pentru voi nu este niciun efort decât să apăsați acel buton de abonare și apoi primiți toate notificările de la YouTube pentru videourile pe care noi le postăm. Așa că vă mulțumesc tuturor pentru faptul că sunteți alături de noi. Haideți să ne întoarcem la video, pentru că urmează o chestie foarte interesantă. Uite, aici avem un tură care astăzi va fi pusă pe pâine, că aici se pregătește. Suntem încă la începutul zilei și pâinea se aduce cu coșul. Bună dimineața, sunt asta Vlad. Este. Hai să vedem ce se mai discută astăzi aici. Astăzi aici avem și alergători celebri care au alergat la celebrul maraton 66-33. Este unul dintre cele mai dure ultramaratoane din lume și este aici în România, la Șiria, pentru a susține copiii bolnavi și, bineînțeles, pentru a susține cei care sunt în nevoie. Haideți să-l vedem puțin. Am alergat la cel mai dur ultramaraton din lume, de 4 ori, și am reușit să termin toate cele 3 curse, fiind singurul atlet din istorie care a reușit acest lucru, totul pentru a oferi burse celor 700 de copii cu cancer din România.
ajutăm cu peste 1 milion de euro cu ajutorul vostru și a tuturor oamenilor care au donat pentru acești copilași. Vă mulțumesc mult! Da, perfect. Și astăzi cum de ați venit la Siria? Păi, sunt prietenii mei aici, am o parte din familie din Arad și mă întorc cu drag aici ca să alerg la cetate și prin pădurile, pe potecile de aici. Tu ești și producător local, adică faci produse tradiționale românești. Am văzut aici în cort că aveți aici da, gemuri și așa mai departe. E unul dintre hobby-urile pe care le am și anume consider că trebuie, dacă ești alergător și crezi în valorile naturii, în valorile ecologice, trebuie să dai și un exemplu, drept care mi-am făcut o livadă de 800 de pomi naturală, pe care încerc să o țin cât mai natural posibil și toate produsele pe care le fac sunt cu un conținut foarte redus sau deloc de zahăr și încerc să continui tradițiile care există încă în România, din păcate pe calea de dispariție. Mergeți spre zona asta unde vor fi, bineînțeles, alergătorii astăzi. Este zona startului. Organizatorii pregătesc aici o ședință tehnică și nici nu mai cum cu atâția oameni care au venit aici. Bineînțeles că mulți sunt aici doar pentru a degusta produse tradiționale românești. Hai să trecem, uite, este Casa de Cultură Ioan Slaviș din Siria aici și hai că ne băgăm printre alergătorii care astăzi vor pleca aici în cursă. În câteva momente se dă startul și trebuie să fim alături de oamenii ăștia absolut deosebiți. Se adună atâția oameni pentru un concurs, eu zic că e chiar de talie internațională la ceea ce se petrece aici la Siria. Pentru că vedem din an în an tot mai mulți concurenți, aia înseamnă că le place celor care au venit pentru prima dată și fiecare dintre ei adună și mai adună alți și aduc cu ei alți colegi. Este o zi minunată, chiar dacă timpul este el plăcut, cald, dar face un pic vântul. Da? Asta este, când stăm și ne uităm aici la câtă lume este, nici nu putem spune altceva. Iată câtă lume a venit astăzi la Siria pentru acest eveniment. 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Start în această cursă de 24 de kilometri. Așa tare este primul start al zilei. Vom mai avea încă două starturi, unul la 10 și 15 minute și altul la 10 și 30. Avem aici produse tradiționale românești, făcute acasă, da? Sărut mâna, sărut mâna, da, mai avem. Acasă faceți produsele astea? Da. Da, foarte faine. De curiozitate, hai să vedem cât sunt prețurile. 15 lei, da? Da, dar astea sunt ringlote mari, astea sunt caise și am și cunuci. Haideți să vedem, până atunci ne mai uităm aici pentru că avem foarte multe. Uite și dulceață de trandafiri, ai de viața mea, dulceață de pere cu scorțișoară și aici este mere cu ghimbir. Uite, astea de caise, ce fain arată. Și hai să vedem, care ați spus că sunt cele cunuci? Astea sunt cunuci, ringlote cunuci și ai de viața mea. Astea sunt compoturile, mă rog, gemurile bunicilor noștri care le făceau acasă, da, pe vremuri, da? Ce tot așa le fac și eu acum. După rețetă tradițională românească, da? Categoric. La astea procesul tehnologic e de 24 de ore. Adică de fier 24 de ore. Extraordinar. 24 de ore. Nici nu vreau să mă gândesc ce gust au. Da, o deschid și vă dau să gustați. Da, lăsați, pentru că cei care vor să cumpere de la dumneavoastră... Am înțeles, uitați-vă că doamna neapărat vrea să gustăm. Vă rog să vă luați o linguriță. Perfect, haideți să vedem aici. O să vedem care sunt bărbații care o să fie în stare să le deschidă, că am uitat să aduc o lingură, dar cu ceva o să văd că o să le deschidem. Haideți care vedem. Doriți dumneavoastră? Prune, hai să luăm prunele sau ringlote, ce vă place? Așa, haideți să vedem. Vă rog. Extraordinar. Haideți să degustăm aici produsul. Vă rog. Avem și niște șerpe. Acum degustăm produsele astea adevărate. Vai ce bine arată. Uite, cunuci în ele. Uite, așa arată cunuci. Mamă. Hai ce bine. Și aici în cort nici nu ne bate vântul, nici nu plouă.
Doamne, dar ce gust bun au, așa profund. Și nucile sunt așa crude cumva, se simt în ele. Sunt puțin prăjite. Vai, dar ce bune sunt. Da? Vă rog frumos să vă serviți. Da, să știți că mai degustăm aici, pentru că e atât de bună, e extraordinară. Uite aici. Asta este o dulceață. Asta e dulceața care mi-aduce aminte de bunica, să știți. Eu cred, pentru că și eu le fac tot cu atâta drag și sunt și străbunică. Doamne, dar ce bună e. Incredibil. Mai degust o dată. Vă rog frumos. Dar din fiecare o să vă rog să gustați. Să dar să știți că aș degusta tot borcanul la cât, la cât îți de bune, dar și mai ales că nu au zahăr și... Cres cu foarte multă dragoste. Incredibil. Incredibil. Asta gustă superbă. Vremea zi nu cu noi, atmosferă bună, ce mai. Vă mulțumesc frumos. Da, Alexandra, astăzi ai câștigat, cum a fost traseul? Un traseu frumos, scurt. Mă bucur că am reușit să alerg, am venit după accidentare. Dorința mea era cursa de 15 km, dar mă bucur că am reușit cursa de 6 km și acum vă rog să mă iertați, plec după copiii mei care sunt pe cursă, în cursă și vreau să fiu alături de ei. Bravo, vă felicitări. Bravo. Pentru tot ce facem. Așa arată veselia atunci când te bucuri de cursă, iată ce bine arată, nici medalia nu mai contează și fetele fug repede să le dea medalie. Haideți băieții! A fost foarte frumos, peisaje frumoase, solicitant, dar în același timp foarte provocator. Mă bucur că am reușit să-l fac, indiferent pe ce loc am ieșit. Asta e cel mai important, asta este spiritul. Felicitări, da, încă o dată! Mulțumesc, mulțumesc! La mulți ani și iubiți-vă de dragobete! Și iată că ne întâlnim și cu unul dintre sportivii care mie mi-este foarte drag. Nicolae Bălan este component al lotului național de atletism. Salutare, Nicu, ce mai faci? Cum a fost? Astăzi ai câștigat cursa de 24 de kilometri. A fost bine, frumos, timpul, traseul a fost uscat. A bătut puțin vântul, dar a fost ok, bine marcat. Da, nu ești la prima... Sunt pentru a treia oară. A treia oară. Practic a fost la toate edițiile până acum. Începând de la prima ediție. Da, da, felicitări. Și totul s-a dat acasă acolo. Bine, marcat, voluntari, activi, puncte, la final. Da, într-o familie. Am avut urcări, coborâri, solicitante. Da, cred că este foarte fain acolo sus pe dealuri, așa-i? Da, imaginea e superbă. Și Șirea e o localitate frumoasă. Da, asta este, uite, de acolo, de sus, vin toți. Ce să mai, asta e. Suntem la final de eveniment aici, astăzi a fost o zi foarte lungă și așa cum ați văzut am avut foarte, foarte mulți oameni, mulți invitați astăzi aici. Hai să vedem aici în față, mai este, dar merge muzica, sper să nu ne taie YouTube-ul. Da, cam asta mai este în acest moment aici. Aș vrea să vă mulțumesc tuturor pentru faptul că ați fost alături de noi și astăzi. Mulțumim pentru faptul că ne-ați urmărit până la finalul acestui video. Așa că nu putem să vă spunem decât că încă o dată vă mulțumim. Găsiți fotografii interesante pe Instagram, Vasile Liniuță Jos Plidar. Acolo găsiți câteva poze foarte faine cu alergătorii de aici și nu numai, și cu mâncarea foarte bună pe care au pregătit-o organizatorii. Și bineînțeles că nu uitați să apăsați butonul de like și butonul de abonare, cei care nu l-ați apăsat, pentru că asta este foarte important pentru noi. Și din suflet aș vrea să le mulțumesc membrilor și celor care au donat pe acest canal. Mulțumim tuturor pentru faptul că ați făcut donații și pentru faptul că ne susțineți canalul. Mulțumim tuturor și ne vedem la următorul video de la Bătania, acolo unde pregătim o acțiune specială pe care o așteptăm de multă vreme. Plecăm acum că aici la Șiria începe ploaia. Mergem la Bătania, sperăm să avem măcar acolo soare.